să ne jucăm. Exact. Free Fire. Poate la toate hărțile sau cum vreți voi. Scrieți în comentarii dacă mai vreți să o fac. Și dacă vreți, pot și să fac cu Sebi. Dacă vreți voi, joacă și el Free Fire. Dacă vreți ei, să jucați și voi. Numai să vă scrieți numele în comentarii. Dacă vreți să scrieți în comentarii, dacă da sau nu, dacă vreți să facem și cu Roblox, să scrieți în comentarii. Îmi dați și subscribe și la Sebi, la Lucian Tătar, da și la lui subscribe. Nu aici, doamne, aici. Hai că acum intrăm. M-a bătut, asta este, care sper să câștig. Bine, am câștigat, bă, băieți și fete. Mereu am auzit la niște youtuberi că numai băieți spun. Drept UMP-ul. UMP 3 capuri sper să dau. Eu zbun cu UMP-ul ca să dau foarte bine la cap. Sper și de data asta. M-a omorât cu pumnul. Are hack ăsta.
Mamă. Un cap nu i-am dat. Păi am jucat la altă hartă. Poate dacă vrea Lucian Tătar, ne jucăm și cu el. Stăteam ca prostul pe loc. Am murit. Hai că acum intră și Lucian Tătar. Dacă vreți, facem și cu Minecraft. Numai eu, fără Lucian Tătar. Lui nu-i place Minecraft-ul, știți? Din asta e cam un punct aici. Mai dăm cerere. M-am pus la altă hartă, 4 versus 4. Acum a dat o beșună Lucian Tătar. Sper că nu toți sunt aici. Oh, n-are unul internet. Ce m-am speriat de tine.
salvează-mă. Asta mă salvează ăla. Nu vrea să mă salveze. Direct MP-ul. Gata, s-a terminat tot cu MP-ul. Tot s-a terminat cu MP-ul. Parcă în Free Fire suntem gemeni. Ala, mărul tu. Cululu. N-avea internet. Măi! A bine dă. Locul 2. Ba nu, locul 3. 2 kill-uri. Ce să ne-au de data asta? Hai că ne-au aceasta. Gata. Necă fix am și-o pornit microfonul 1. Mort. Mort. Mamă. Bravo. Dă-mi viață. Lucian. Ia-ți și tu ăsta de jos de la mine. Mersi, o ciupercă. Pe contul lui Lucian, ăla îl cheamă Lucian Petar. Dacă vreți să vă uitați la episoadele lui, la partea a 3-a. Hai că bine. Bine am dat. Mama, a murit. Bravo! 7-5. I-am 7. Locul 1. Bravo, Lucian. Acum hai că jucăm la una lungă. Așteptăm.
Bine. Lasă. Bine că pe ăsta l-a luat. Mi-a dat în cap direct. Hai, Luciana. Dau prea mult la cap. Asta e problema. Vedeți voi. Vedeți așa, niciodată să nu jucați cu ei. Dar vă enervați așa, mai bine ieșiți. Doar primul să vedeți că dau la cap. Am dat măcar un glonț. Cap. Ce să mai zic? Asta este. Aia e, ne bat. Deci, sunt prea buni, cred că o să mai jucăm un meci. Nu, mă, nu. Ok, la mijloc. Da, da. Să ne punem pe un. Da. Ok. Facem Două capuri. Bine. M-am murit. Măcar am dat la 1-2 capuri. Adică două, da. Deci sunt prea buni cu ăsta. Da, și are și dansul de râs. Încă dansul nu contează. Puteți să vi le luați. Da, cu diamante. Unul n-avem. Adică puteți, dar noi n-avem. Am dat la 1, da. Nimic. Noi am dat nimic. Am dat un pic. Știi cât am dat? O picătură. Dar sunt prea buni. Nu are tatuaj. Nu mai batem. Băieți. Nu putem să... Băieți buni. Ultimul meci mai e pentru ei. Mai bine că nu jucăm pe bani. Da. Adică dacă jucăm pe bani, crede-mă că un meci nu câștigați. Că toți sunt nebuni. 2 gloanțe am apucat să-i dau. Are hack. Deci să cu unul viață mă lua și am dat în cap. N-am văzut că i-ai dat în cap. Și eu. Da. O am un din ăsta. Hai lângă mine. Haide. Da, eu nu știam ce era ăla. Nu lasă. Nimic, în amândouă nimic.
În mea am primit 20. Ce faci cu 20? Îți iei o jucărie de nimic? Deci eu îl conduc pe... Hai să facem până la 1:30 de oră. Și apoi eu îl controlez pe el, vă întrebați de ce... Pentru că are nivelul mai mare, 26 sau cât ar avea. Nu, am 30 ceva. E bun și aici. Oh, nu. Ba nu. Deci sunt... Avem parașutele la fel. Cum? Să văd. Da, le avem la fel. Dar parcă suntem gemeni. Doar că animalele. Da. El are hamsterul și câinele robot. Opa, m-am întâlnit cu animalul tău. Ce face Lucian? Chiar vorbitor. Mamă, ce-a primit. Place mâgăul ăsta. Nu este altceva. Nici nimic. Ți-am dat eu încă, nu cred, păpuțite. Nu este pe aici o armă mai bună. Nu știu, am două. Eu am două, dar una nu e. Dacă găsesc că știu ce. Una cu binoclu bun. Nu, MP-ul, dacă găsesc. Au MP-ul. Orice binoclu avea. Încă nu contează, am să dau motocicletă. Nu, sună și... Nu vreau să mă duc deloc. Oh, bine, așa mai video. Ce, MP-ul? Nu, alta. Una bună. Bine, cam ne-am pus asta de fugit repede. Bravo ție. 2 și nu a fost într-o echipă. Stai un pic. Lasă că l-omor eu. 3. Băi! Nu vă știu. Deci am să trag în tine, am crezut că tu ești cel din ăla. De nu ne-ai lăsat și mie unul mă. Păi nici că nu-mi lăsă, eram nici de 2. Ce, nu? Nu-mi lăsă nici tu. Poate ți-ai tu. Nu-mi place cu asta. Mamă! Ce-ai găsit? Ce? Ce-ai găsit? Într-o cutie. Ce-ai găsit? Uite. Cum știți asta? Ce? A, urățenia aia care nu-mi place deloc? Nu-mi place ție, dar eu câștig 10 meciuri cu ea. Tu știi un meci cu ea. Arma asta face cât 5 arme. Dar o armă din asta face tot. Trage unul. Cap. Ca așa cu un lonț. Stai să-mi dau doar 16. UMP. Gata, s-a terminat. Bravo! Am văzut unul pe aici, nu știu. Nu văd. Poate mai târziu o să facem și cu Roblox. Nu știu. Poate mâine. Acum nu cred că ne-am să mă joc. Un hobby sau ceva. Poate. Mai vreo un. Ceva tot o să facem, dar nu știu ce face. Poate ne jucăm Squid Game. Da. Să vedeți cât de buni suntem. Sau poate pe campanii mei. Spus că nu țin mașini. Eu nu iau cu mine.
Se găsesc mai repede oamenii, știi? Nu cred că sunt, da. Nu pot să cred că sunt mai repede, dar... 31 de oameni! Mă, l-auzi la ăla. Dacă vă place așa mult filme de Free Fire și cele de... Dar dacă nu știați, el a fost mama Mamă, era una bună. și el are o soră și sora lui a fost sora mea mai mare. Și eu am fost Sebi, fratele mai mic. Deci și el a fost mama. Am văzut că i-a plăcut așa mult ca fratele n-a Mama. Te-am mâncat și am plecat spre Sorel dacă vrea. Așa dacă vrea. A murit! Îți două bune. Două. Da. Nu vii, să nu vii acolo. Este aproape. Fugi de acolo, că pe aia vină și să te omoare, că sunt foarte bune. Și să nu fac o armă, că am aia, știi, te fugi repede. Da. Nu pun și eu cândva. Dar eu Ma. Ai grijă, măcar sper să câștigi meciul. și este radică cu 27 fac praf. 26, da. Ai grijă că-i fata. Dă-ți viață, rapid. Am murit. Nu bine, ce să fac eu cu două pe mine, normal. Asta și asta. Ce UMP are UMP-ul? Cum să nu mă bată ea pe mine? Eu dat cu puta la prietena ei în cap. Am numai 6 plus. Eu am 14 plus. Hai, mai jucăm un meci. Nu mai am chef, jucăm la 2 contra 2. Da, acolo. După aia mergem afară. După aia poate facem a doua serie, este pe canalul meu. Că mai să postez încă 2 videoclipuri. Și mâine, în fiecare zi, când avem timp, postăm câte un vlog. Da. Fiecare zi. Începem de la o oră. De ce? De prostie. De prostii? Da. Dar lui cine are o furnică? Au ales cu mine păcat. Da. Aoleu, e praf. Deci fac praf cu ale. Sper să-i dau cap. Măcar la 1 cap. Da, îs bune, sunt spatele meu. De unde i-am creat noi, acolo. Cred că am să-i dau cu aia plină. Mamă, bravo! Cred că e pe top. Bine. Trebuie să se încarce. 29. Nu bine, tătii un glonț. Nu te scurcă în asta. Dar nici eu nu-mi place deloc. Din aia. Din aia n-am ales. I-am dat la 1-3, dar n-am. Am luat eu, că e dat tu și te meci. Am luat. Vezi în spatele tău.
era. Eu l-am văzut cu ochii mei. Ochii tăi, da, și am ochi. Mamă. Deci, îi e urâta, nu mă luați. 10. Când i-am arătat și lui David, nu v-a arătat, dar cu un viață. Da, deci cu 1 în viață l-a luat. Jur că cu 1 în viață. Mamă, un MP-ul. Dar și arma aia e bună, i-a dat, i-am sărit la unul în cap, direct. Bă, ăștia-s hacker, jur că erau hackeri. Cum, bă, să-mi tragă când eu eram lângă perete? Au cum. Au hack. Hack sigurat. Bă, cum, bă? Are hack. Poliția, mă. Hack. Pe videoclipul ăsta jur că chem poliția. Nu, poliția. Acum. Gata, poliția. MP-ul nu m-a vândat. I-am 2 kill-uri. Da? Da. Ușor, după ce mă moară. Vedem cât de bun e. Asta e bun, rău. Da, știu. Drunga, tinga, drunga, tinga, tinga. Bine, mă, like, like. Câte kilori am? 3. Wow. Ia suntem chiar bun. Eu cu shotgun-ul ăla cu 8 glanțe cap. Și cu ăla 2. Fail. 8 și cu. Eu mai pun cu ăsta cu 2. Da, și eu că... Sper că nu. A murit. 3 la 1. 3 la 2. 3 la 1, what the fuck? Aveam 1. 2 hack pe mine, adică pe bune. Adică era un văzut și fix când am așa. Hai, tu du-te pe partea aia, eu mă duc pe partea asta. Dar nu mi-e frică. Lasă frica, mă, jos. M-am omorât. Vezi din aia, tu vrei să alegi la cameră pe YouTube. Normal nu e. Știi? Da. Hai, câștig. Un am omorât. Nu, ba nu. Doamne, prost eram. Ai grijă. Unde are niște căsta acolo și când îl am adus pe ăla cu mor. Hai să ne jucăm. Am nevat. Jucăm mă cu din ăștia bun. Hai că suntem și noi bun, dar chiar așa. Bine, băieți și fete, acesta a fost episodul. Dacă vreți să mai facem unul, Subscribe și mie. și Clopoțel și la Lucian Tătar. Și atunci o să mai facem și mâine cu Roblox, ok? Pa!